al românilor, o legendă reprezentantă de seama Munteniei, căci despre Muntenia vorbim. Din toate timpurile, ea a avut succes, nu numai în Muntenia, peste tot, în toate zonele folclorice ale României noastre mari. Regina cântecului popular, cu aproape 65 de ani de activitate, mama mea adoptivă, doamna Irina Modi! Gospodari și oameni buni, am venit cu cântecul să vă înălțăm sufletul. Eu vreau să-ți cânt glumeție la necaz și bucurie. Bine v-am găsit români, gospodari și oameni buni, astăzi nu vă căduiți, chiar vreau să nu vă gândiți, că de vă gândiți la rău, de-a mai cântecul meu, bine v-am găsit români, gospodari și oameni buni, în rai viața e frumoasă, să aduceți trai în casă, cântec, joc și voie bună, raiul e la îndemână, bine v-am găsit români, gospodari și oameni buni, sunteți brața bucurie, cinste vouă să vă fie, dați-mi frați și când e greu, să vă ajute Dumnezeu, Vă mulțumim din suflet, mulțumesc foarte mult, mulțumesc, dragii!